Ăsta este un instrument foarte interesant. Se numește Picot Smart Cutter. Motivul pentru care spun că e interesant e că un instrument are multiple funcții. De exemplu, aici are panouri de șlefuire țevi. Acestea sunt perfecte pentru pregătirea țevilor pentru reabilitare. Acum voi scoate capul acestuia, așa. Iar scoaterea capului îmi permite să montez un cap de găurit. Stai, haide, gata, aproape am ajuns. Îmi permite să pun un cap de burghiu ca acesta și capul de burghiu, așa cum puteți vedea aici. Când este conectat la acesta, funcția acestui instrument se va schimba. Și dacă ați face asta, să zicem, de exemplu, că am scoate panourile de șlefuit, ipotetic, am putea adăuga unul dintre aceste panouri frontale și apoi capul de găurit astfel. O să măresc viteza. Și după cum puteți vedea aici, când panoul frontal și capul de găurit sunt incluse, acesta se transformă într-o unealtă de tăiere care este excelentă pentru îndepărtarea blocajelor solide, rădăcinilor, dopurilor de rășină, căptușelilor eșuate sau chiar pentru refacerea racordurilor care au fost acoperite în procesul de reabilitare a conductelor. Panourile frontale variază ca dimensiune în funcție de ceea ce căutați, de la 32 de mm până la 300 de mm sau de la 1,26 inch la 11,81 inch. Dacă luați panourile de tăiat țevi, cum vedeți aici, puteți chiar să o transformați într-o unealtă de tăiat țevi. Vedeți, aceste piese pentru tăiat țevi vă permit să tăiați țeava din interior. Acestea vin în diferite dimensiuni, după cum puteți vedea aici. Baza propriu-zisă are o dimensiune diferită, dar atunci când vin standard, au acest tip de cap pe ele. Ce este cu adevărat plăcut la ele este că sunt foarte ușoare, așa că nu aveți nevoie de un ax greu pentru a le acționa. De ce ar putea fi așa? Acest lucru poate fi acționat de un ax de 8 mm, adică 5/16 de inch. Se conectează cu aceste șuruburi cu cap hexagonal de aici, după cum puteți vedea. Așadar, o cheie Allen obișnuită este tot ce aveți nevoie pentru a le conecta pe toate. Și se conectează la un ax flick cu același set. Și acesta este un tăietor inteligent Picot. Vă mulțumim că ați urmărit.